este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pe tutundine și pe toate întinești, vestierul bunătăților și dătătorul de viață. Proteveu. Du-te-mă după el. Du-te, mamă, du-te și tu, du-te. Hai și tu, hai și tu. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, iubește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel vițea. Ca Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cel ce locuiește în ajutorul celui preanalt, într-o acoperământul Dumnezeului Cerului se va sălășlui, va zice Domnului, nădejdea mea ești tu și scăparea mea voi nădăjduiți pe dânsul, că El te va izbăvi din cursa vânătorilor și de cuvântul tulburător, cu spatele te va umbri pe tine și sub aripile Lui vei nădăjdui, ca o armă te va înconjura adevărul Lui. Nu te vei teme de frica de noapte, de săgeata ce zboară ziua, de lucrul ce umblă în întuneric, de molima și de diavolul ce bântuie într-o amiază, că de avur dinspre latura ta 1000 și 10.000 de-a dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia. Însă cu ochii tăi vei privi și răsplătirea păcătoșilor vei vedea. Pentru că pe Domnul nădejdea mea, pe cel preanalt, l-ai pus căpare ție. Nu vor veni către tine rele și bătaie nu se va apropia de casa ta, că îngerilor săi va porunci pentru tine ca să te păzească în toate căile tale. Pe mâini te vor înălța ca nu cumva să piedici de piatră piciorul tău. Peste aspidă și vasilic vei păși și vei călca peste șerpi și peste balauri, că spre mine am nădăjduit și îl voi izbăvi pe el, zice Domnul. Îl voi acoperi pe el că a cunoscut numele meu. Striga va către mine și îl voi auzi pe el. Cu el sunt în necazurile lui și îl voi scoate pe el și îl voi slăvi. Cu lungime de zile îl voi umple pe el și voi arăta lui mântuirea mea. Precum casei lui Zaheu s-a făcut mântuire, Hristoase, cu intrarea ta și cu aceștia sfinților tăi îngeri, dă pacea ta casei acesteia și cu milostivire o binecuvintează, mântuind și luminând pe toți cei ce vor locui în ea. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse,